Centurionul. Drive direct. Da, e lungă mașinuța. Cine cântă asta? Cum se aude motorașul? Da, chiar știu treaba asta, că el e 385 de cai, nu? Și are cuplu 850 de Nm. Asta e ca și la Lamborghini Urus. Puii mei. E ceva. Se duce balena. 2 tone 20 am văzut că are. La baltă. Greșeală tehnică, deci 2 tone 200. Asta arată bine, fain. Bordo. Și acum îs îndreptate către pilot. Pilotul de avioane. Este simplu, așa frumos, hai să vedem cum arată luminile Matrix. Pam, pam, aici să punem un picuț. Invers, tragem și intră, nu? Rămâne pe drive. Hai. Aici mă pricep. Parking. Cameră. Ce să zic? Parcă la una 8 din 2014 te așteptai la calitate mai bună. Schimb butoanele astea arată bine, bine, se simt așa aluminiu. Ce stulețul ăsta e interesant. Aici din nou zici că ești în Lamborghini Huracan. Locuri de depozitare nu prea mult. Frumoase roțile. 21. Aici Matrix parcă are 22 de LED-uri individuale. Oricum a fost primul model care a pus farul cu lumini Matrix. Modelul ăsta de A8 din 2014. Culoarea e frumoasă, arată bine pe mașina asta. Spatele iarăși iluminat LED. Foarte interesant, aici convine dunga asta cromată. Audi frumos. Porc bagaj electric. Nu extrem de mare, te așteptai la cât e de mare mașina să fie puțin mai mare. Aici blocat și închis electric. Frumos. Da, da. Deci ăsta e 4.2, numai nu scrie nimica. N-a ști nimeni. 4.2. Frumos în spate, impecabil. Aici un fel de Alcantara. Frumos, Bose. Foarte ușor acces în spate. Și arată frumos tapizeria asta cu cusăturile astea frumoase și cu perforații. Imitație de lemn sau lemn, nici nu știu exact ce este. Aici frumos să-ți reglezi din spate temperatura. Niște detalii interesante aici, să-ți pui un alta. Scrumieră. Poți să pui țigară electronică dacă vrei. Da, n-ai ce să discuți. Îmi place că aici așa vin LED-urile. N-ai ce să zici. Se simte că mașina e tank. Totul e calitativ. Da, aici asta vine, se ridică. Pac. Și ai 3 prize din astea de încărcare. Frumos. Așa se vede din spate. Arată foarte bine. Ia să văd, știu din prima să deschid capota. Mă informează? Hai să vedem, oricum motorul ăsta foarte silențios.
deschide de aici așa ușor. Fii atent. V8 TDI frumos. Ăsta e din ăla de pui banul, nici nu se mișcă. Ar trebui să văd dacă am un ban. Un bănuț. Deci 4-2 TDI, 385 de cai și un cuplu de 850 de Nm. Cuplu de Lamborghini Urus. Aici avem codul de culoare, uite aici ne zice ce și cum. Foarte faină mașina. Arată bine, bine. Cu roțile astea mari de 21, super. Bineînțeles că concurența Mercedes și BMW. Acum ca și eu, hai să oprim aici. Pac, start, stop și oprim hardughia. Da, aici îmi place cum sunt cumva îndreptate către tine cele două ceasuri de bord. Acolo un display destul de generos. Cum ziceam de concurență, Mercedes S-clasul W221, modelul ăla din 2008 până în 2014. Și BMW seria 7 F01. Să vedem și cheia. Uite. Da, și mi se pare că ăsta arată cel mai bine. Cred că un plus pentru Mercedes la interior, că arată mai bine din punctul meu de vedere. La exterior nu aș zice că e chiar cel mai frumos dintre astea trei. În schimb, bine, interiorul ăsta conservator de la Audi, care are foarte multe elemente care se regăsesc și la A6, poate și la A4, astea de climă, comenzile. Ca interior, cred că îmi place cel mai mult Mercedes-ul. Exterior clar ăsta, că arată fenomenal la exterior. Și așa, cred că seria 7 ar veni pe locul 3, Mercedes-ul pe locul 2 și Audi A8 mi se pare că e cel mai frumos din clasa asta. Îmi dăm și o pornire, pac. Bordul se aprinde, iese de acolo navigația, coboară volanul și încă o apăsare de buton și pornește. Da, foarte, foarte silențios. Aici n-ai ce să discuți. Aici sistemul ăsta MMI clasic de la Audi. Cum am zis, mi se pare că e mai slabă calitatea camera. De aici schimb tot felul. Da, deci meniul ăsta clasic, destul de ușor de folosit. Da, nu poți să zici că îți prinzi urechile. În schimb, următorul model de A8, care a revoluționat interioarele, a renunțat la butoane și chestia asta de navigație și de infotainment este încadrată în bord cu touchscreen și la fel și ăsta. Acum, din 2020, majoritatea Audiurilor A8, A6, Q7, Q8, toate au trecut la forma asta de interfață pentru utilizator. Volanul ăsta e destul de interesant, e așa sportiv. Se simte bine în mână, cum spun alții, se ține bine în mână. Aici butoanele astea de comenzi pentru scaun. Da, mașina, deci asta e cheia, destul de simplă, ca și la Lamborghini Huracan. Blocat, deblocat, portbagaj este keyless access și keyless go, adică când te depărtezi
Aici se închide portbagaj. Așa, se deschide toate frumos, l-a deblocat, l-a închis. Hai să vedem, vin astea sus. Pac. Sunt curios dacă închide și portbagajul, nu. Deci dacă portbagajul e deschis, nu se închide. Da, trebuie să ți-i apăsat să închidă portbagajul. Da, frumos că are și jocurile astea de lumini. L-a blocat și l-a deblocat. Curg, alunecă semnalizările. Da, și cum ziceam, mașina este keyless entry și keyless go. Adică ții cheia în buzunar sau o ții la tine și atunci când apeși pe buton, tragi clanța și se deschide clanța, mânerul, clănțușul. Și atunci ai intrat în mașină, fac, te așteaptă. Aici e nasol că nu ai unde, un loc dedicat să pui cheia. Apeși pe buton frumos și revin, se plează înapoi oglinzile și îi dai bice. Da, acum se aude. Nimic nu se aude. Aici pe dedesubt are ceva să... Nu, foarte bine antifonat, nu se aude nimic, dar zic, motorul ăsta de 4-2 s-aud alea de 2000 troncă ne mult mai tare decât ăsta. V8-ul frumos. Îi dăm așa. Pac, merge. Atunci apăsăm pe buton. Brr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 r
Și după aia pornește herghilia. Pac. Maneta asta interesantă. Frâna de mână e interesant că nu se trage singură dacă pleci de pe loc. Așa, oricum sunetul ăsta e... Sunetul ăsta e... Da, n-avem loc aici. Da, am pus pe parc, bine. E interesant că are cutie în 8 trepte de la ZF, ca și BMW-ul sau ca și Audi RS. Și atunci uite că oamenii au venit să ia hainele de la Caritas. Pac, frumușel. Fără semnalizare. Bun, avem și padele pe volan. Hop, așa. Și atunci ca să-i dau sport, cum trece ăsta? Ah, ba, a trecut el. Da, deci poți să-ți alegi acolo modul de condus și atunci cutia să intre în sport. Da. Nici nu se simte cum schimbi. Da, uite, uite, dar o duce, vezi când e pe sport, duce, nu schimbă imediat. Oricum, are 300 pe bord. Merge. Merge bine. Mașinuța. Da, da. Se ține bine pe drum. Dita mai tancul la 2,5 tone. Nu face balans că treci pe lângă tir pe autostradă. Mai de capul meu, da. Te bagă în scaun să-mi va picioarele, că zici că te ia cu leșinul. Salut. Îi dăm un pic să se bucure. Mamă, dar eu sunt curios de Tesla. Ce, merge Tesla mai bine decât ăsta? De atâta că ăsta fiind diesel nu face zgomotul ăla așa brum, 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 frumos. Nu face pops and bangs. Da. Merge, merge, merge. Dar bine, ai pedală. Dar parcă cel mai bine e să mergi cu mașina asta pe confort.
punem așa frumos, pac, pac. Și stai ca pe un vas de croazieră. Ai plătit o sumă importantă de bani și vrei să fii dus de val, așa. Acum, poate dacă erau roțile un pic mai mici, nu se simțea așa de tare, mai ales pe drumurile astea. Imediat simți denivelări, chiar dacă e suspensie ca lumea. Ție un scaun, un masaj tot frumos ai pus aici. Ai și răcire, scaune cu răcire, cu încălzire. A, uite că n-am semnalizat și tipul din spate mă înjură că zice că ce pui mi-e ăsta e Audi, nu-i BMW. Mașina e quattro, deci cu toate minunile pe ea. Motorizare diesel de top, quattro, cutie de viteză top, tot e top. Băi, ce tare să văd luminile de manșalier, așa un alb intens, albastru. Și astea sunt luminile de zi.